Așa, cum spuneam, că am întrerupt fără să vreau. Aici la afișaj se întâmplă multe. Cu vioară, cu artă. Multă artă. Cu regalul vienez la Casa de Cultură a Sindicatelor. O să urmeze de îndată și Casa de Cultură a Sindicatelor. Aici avem un scoruș. Fructele acestea roșii, din ce, adică păducel, sunt foarte bune pentru inimă. Păcat că nu le-au strâns. Aici avem Parcul Central. Parcul Central e o oază de curățenie și relaxare, într-adevăr. Și aici mai avem niște lucruri interesante. Așa nume, e ca o cabină în care oamenii își lasă cărți și apoi le iau. Și mai e și un mozaic ca înainte, destul de abstract, stilizat, e foarte frumos. Adică orașul ăsta e destul de încremenit în timp, dar o încremeneală funcțională, așa, foarte plăcută, ordonată, curată. S-a investit aici în mobilier stradal care nu a fost distrus, cum se tot întâmplă în București. Și o tihnă. Deci asta e casa de cultură. Dar aici, în general, au loc piese de teatru. Și mai încolo este și Casa de Cultură a Sindicatelor, care acum nu mai e artelor, Casa Artelor, cred că se numește. Și aici avem minunea. Ia uitați. Aici vin oamenii să-și ia și să pună cărți. Chiar l-am văzut în prima zi. Adică joi, când am venit seara, a venit un nene și a pus cartea asta. Era cartea aia și mai era o carte care acum nu mai e. Uitați, e facil, poate să vină oricine. Mă întreb dacă în București ar putea exista așa ceva. Am niște blana pe mânuși, da. Mă gândesc și la bateria telefonului, că în frigul ăsta se cam distruge, presupun. Am cur puțin și mucii. Și așa, îmi place că scârție zăpada. Doamne, ce scârție zăpada. Ah, ce îmi place. O să arăt mozaicul ăla puțin mai de aproape, că e foarte frumos. Blocurile astea, iată un grilaj făcut din arbuști. E ceva foarte plăcut mie. Cixere, da, acolo. Probabil pe timp de vară sau pentru cine dorește să-și pună o prelată, să nu-l plouă, să nu-l bată soarele în cap. Foarte civilizat. Civilizație fortă. Și îmi dau seama de acest lucru după viața lor culturală bogată. Aici ceva semi-abandonat, ca înainte frumos, nu știu ce-o fi fost, nu pot să folosesc Maps-ul, dar poate îmi spune cineva. Acolo avem ceva care se numește Tosca. Greu cu mânuș. Foarte greu cu mânuș, mi-a scăpat ăsta din mână. Era Tosca, dar fără mânuși îngheață degetul, ceea ce nu e bine. Iată, aici avem mozaicul abstract. Mozaicul abstract foarte frumos, care nu știu cât timp va mai supraviețui, dar măcar va supraviețui prin aceste videouri ale mele. Ia uitați ce frumos e. Trebuie să mai șterg un pic telefonul, că l-am scăpat în zăpadă. Am făcut hârcă. Și aici sunt niște extraterestri, ceva, oameni frumoși. De fapt, sunt oamenii comunității, de toate etniile, care se unesc într-o voie bună și spirit plăcut de întrajutorare. Ia, și o pisică! Pisi, ce frumoasă ești! E prima pisică pe care o văd. Chiar mi-a fost dor să văd o pisică. Iete, ce drăgălașă e! Pisu! Pisica! Iubita! Îți place blana mea? Te-aș lua cu mine. Vrei să vii cu mine? E pe post de câine? Ia uite! Pisul! Toarce pisica! Nu știu dacă se aude cum toarce. Bat și clopotele. Foarte frumos. E, pisica e și ea pe aici. Papisi, mai am un pic de prezentat. Hei, drăguța! Tot vine după mine, fantastic, m-am făcut cu o pisică.
Nu știu ce-o fi fost aici, în această clădire drăgălașă, dar avem promenada aceasta. Și mai frumoasă, și casa artelor, și acolo fenomenul cu cărțile de care vorbeam mai devreme. Iată, oamenii... Țica a rămas acolo.